Bună dimineața! Ce faceți, youtuberii mei? Nu ne-am mai văzut din 2019. Bine v-am regăsit pe canalul de YouTube Dentistry Hub. Eu sunt Cristi, sunt dentist în București. Și mi-a fost foarte dor să zic asta pe vlog. Dar hai să facem așa o introducere. Deci astăzi o să vorbim despre bruxism. O să aflați care sunt cauzele bruxismului, care sunt consecințele bruxismului și cum se poate trata scrâșnitul ăsta din dinți. Așa. Tot ce am învățat în facultate despre bruxism și dacă o să căutați și voi pe net de ce apare, cum se manifestă, o să găsiți cam același soi de informații. Care e cauza bruxismului? Cauza bruxismului ci că ar fi stresul și anxietatea. Să spune că bruxismul ar fi boala generației moderne, ca să zic așa. Pentru că s-a schimbat foarte mult lumea în care trăim față de lumea de acum 60 de ani. Acum suntem bombardați de informații, avem tehnologia, suntem foarte agitați în fiecare zi și nu mai avem liniștea spirituală de acum 60 de ani. Și din cauza stresului și anxietății, începi să scrâșnești din dinți. Cauzele bruxismului mai pot fi asociate și cu anumite probleme de somn, dar la fel aici nu poți să dormi pentru că ești foarte stresat și mai este o presupunere cum că persoanele care iau antidepresive ar putea dezvolta bruxism. Care sunt simptomele? Cum se manifestă bruxismul? Ce simte pacientul? Pacientul nu-și dă seama că scrâșnește noaptea din dinți și se trezește după câteva luni, poate chiar câțiva ani, cu dinții foarte tociți. Aia din spate, ăștia din față, dacă tot să face mișcarea asta, dinții se vor aplatiza. Nu vor mai avea formele astea ascuțite, frumoase, nu vor mai avea cuspizii ăia la molari cum sunt în mod normal. Vor fi foarte aplatizați. Mai pot apărea dureri la nivelul articulației temporomandibulare, mai pot apărea dureri de cap, mai pot apărea dureri ale mușchilor maseteri, pentru că încordezi foarte mult. Vreau să ajung la o parte mult mai interesantă și pentru asta trebuie să vă explic întâi două concepte. Conceptul de dimensiune verticală de ocluzie și conceptul de ocluzie habituală. Dimensiunea verticală de ocluzie este distanța dintre punctul ăsta de aici, de sub nas, care se cheamă subnazion, pretty logic, și punctul ăsta de aici, care se numește gnation, cel mai jos punct de sub bărbie. Distanța dintre punctele astea, în timp ce ținem dinții încleștați, se numește dimensiunea verticală de ocluzie. Distanța asta este fixă mereu pentru că ținem dinții, avem un reper și anume dinții. Eu am încleștat, distanța e fixă. Iar conceptul de ocluzie habituală e atunci când, de exemplu, ni se pune o plombă care e un pic înaltă, noi plecăm de la dentist după ce ne tot adaptează acolo și la un moment dat ne e rușine să zicem că e un pic înaltă și zicem lasă că o să mă obișnuiesc. De ce v-am zis lucrurile astea? Păi, hai să o luăm așa, pe cazuri. Am un pacient care zice el că a avut bruxism, dar a avut o formă foarte interesantă de bruxism. V-am zis, de obicei bruxismul ăsta se manifestă noaptea în timp ce dormi. Pacientul ăsta făcea obiceiul ăsta conștient pe timp de zi și doar cu dinții din față. Efectiv, el când stătea la birou mi-a povestit că făcea cu dinții în continuu așa. Doar cu ăștia din față. Aia din spate, absolut nicio problemă. Dinții ăștia din față s-au tocit atât de mult încât au devenit foarte mici. Dar nu prezintă nicio patologie, nicio sensibilitate. Deși s-au tocit atât de mult încât aproape au ajuns la nerv, corpul a dezvoltat un mecanism de apărare și pe sub smalțul ăla care s-a tocit s-a format o dentină terțiară, se numește o dentină de reparație, care încă protejează nervul și nu îl face sensibil la rece, la dulce, la orice stimul. Deci pacientul are dinții mici, nu-l deranjează estetic și nu-l deranjează cu nicio sensibilitate, n-are absolut nicio patologie. Întrebarea mea era care-i tratamentul pentru așa ceva și mi-am întrebat o grămadă de colegi. În final, să ajungem la următoarea concluzie. Dacă pacientul nu are nicio patologie și el spune că nu mai are obiceiul ăsta, pentru că era un obicei conștient și acum nu-l mai face. Deci dinții lui vor rămâne așa, în echilibru în care au ajuns. Nu se vor mai toci dacă pacientul zice adevărul și într-adevăr nu mai scrâșnește din dinți și dacă nici nu îl deranjează estetic faptul că sunt dinții mici, atunci eu dacă aș trata ceva, dacă aș pune coroane, dacă aș face alte sofisticării, ar fi un overtreatment. Așa că nu am de ce să fac treaba asta. Ce am făcut în schimb a fost să îi iau două amprente și să-i pun două gutiere pe care să le poarte inclusiv pe timpul zilei ca să vedem dacă într-adevăr nu mai scrâșnește din dinți. Pentru că poate o făcea totuși fără să-și dea seama, deși el a zis că o făcea conștient. Și cu ocazia asta ajung la următorul caz, la următorul pacient. Un pacient din Anglia care mi-a scris zilele trecute pe WhatsApp. El a văzut un clip pe YouTube cu un pacient care avea bruxism și avea bruxism de la nocturn, adică inconștient. Scrâșnea din dinți, măsele, tot. Și dinții erau foarte, foarte tociți. Și că a văzut că i-a pus dentista, i-a pus
material de plombă ca să-i reconstruiască dinții care deveniseră mai mici și i-a făcut înapoi mai lungi. Nu este atât de simplu cum era în videoclipul ăla. Hai să vă pun videoclipul în primul rând. The next patient coming to our clinic is Joe, a 22-year-old lad from Uxbridge who's confident about most things, except his smile. Mi se pare, în primul și în primul rând, că este un videoclip cât se poate de manipulator, cum se zice. Este un videoclip cât se poate de marketing emoțional. Different to everyone else. I've learned to get over it. I'm 22 years old. I've got more important things in my life to worry about than people's comments, but they still do affect me. And when they say, "What's wrong with you?" and that's one thing I really don't like, is when people say, "What's wrong with you?" It's like, well, there's nothing wrong with me. That's just how I am. For a long time, his mum didn't realize how much Joe's teeth were affecting his life. Hai să creăm povestea, să dramatizăm și după aia să arătăm rezultatul wow. Și pentru un necunoscător, chestia asta ați văzut, adică o să vedeți la ce duce. O vede un pacient care nu știe despre ce e vorba neapărat în detaliu și după aia scrie mie și ce vreau și eu așa. Și eu zic, nu se poate. Și după aia trebuie să-i explic de ce nu se poate, pentru că el a văzut în clipul ăla că se poate. Pe mine mă fac să fiu sceptic lucrurile astea, pentru că am stat pe lângă foarte mulți dentiști și într-un fel se comportă când sunt filmați și știu că treaba aia trebuie să apară online și într-un fel se comportă când sunt în treaba lor. Eu nu cred că doamnele doctor poartă halate sterile de operații chirurgicale la orice plombă. Și apoi, mai apoi să vedem marea plombă pe care o pun ele pe dinții frontali, că iau niște acolo o pastă după un cartonaș și îl pun așa pe dinte. Nu tu o digă, nu tu un instrument fin care să niveleze marginea incizală a dinților, nu tu o pensulă. Și după aia pacientul, după ce îi face un dinte, în, nu știu, 3 minute, 4 minute, îi dă oglinda și el zice, wow, vai, ce frumos, nu pot să cred. Parcă sunt reclamele alea proaste la teleshopping, știi, când îți comanzi o tigaie de la Delimano sau nu știu ce căcaturi din astea și vai, wow, ce bun e puiul făcut la această tigaie, n-am mâncat în viața mea. În 3 minute. Și zice material de plombă matching color with teeth sau nu știu ce. Evident, suntem în 2020, altceva nu ar trebui să mai existe. Toate materialele sunt matching color. Anyway, gata. Lăsând la o parte critica mea, dacă o să te uiți cu telefonul așa, o să fii wow. Dar dacă o să faci o poză macro, nu o să mai fii wow. Dar la doamnele în cabinet nu o să vezi un aparat foto macro, dar o să vezi în schimb niște halate chirurgicale. Și adică trebuie să filtrezi un pic informația. Anyway, pacientul ăsta, căruia i s-au făcut aceste reconstrucții din compozit, avea spațiu între dinții ăștia și dinții de jos, între dinții de sus și dinții de jos era spațiu, pentru că s-au tocit doar dinții din față și măselele au rămas în treaba lor. Așa s-a dezvoltat obiceiul ăsta vicios de bruxism la el. Este cât se poate de logic. Gândiți-vă, dacă măselele voastre rămân la fel, pe poziții, și se tocesc dinții din față, o să aveți un spațiu între dinții de sus și dinții de jos. Spațiu care poate fi încărcat și dinții pot ajunge la dimensiunea pe care o aveau înainte, pentru că se respectă dimensiunea verticală de ocluzii, care e dependentă de mușcătură, care se face pe măsele. Dar dacă se tocesc și măselele și se tocesc și dinții din față, o să vi se micșoreze dimensiunea verticală de ocluzie. Și sunt foarte dificile schimbările care presupun modificări ale dimensiunii verticale de ocluzie din motivul articulației temporomandibulare. Adică asta de aici. Țineți mușcat pe măsele și deschideți gura. Și țineți degetele aici. Uitați, un pic mai jos de zgârciul ăsta al urechii. Și deschideți gura. O să vedeți că ceva se rotește aici. Este o bucată de os care face parte din mandibula voastră, care are o mișcare de rotație în momentul în care voi deschideți gura. Dacă noi modificăm cumva înălțimea măselelor ca să ajungem cumva la un echilibru cu dinții din față, se va modifica dimensiunea verticală de ocluzie și articulația temporomandibulară
nu va mai fi la fel cum era înainte. Imaginați-vă că vi se fac dinții un pic mai mari. Și voi când o să închideți, în loc să închideți până aici, o să închideți doar până aici. Chestia asta, în timp, poate duce la probleme foarte mari pe care nu știu cine naiba le tratează. Deci cam asta a fost despre bruxism. Ce se poate face în cazul pacienților bruxomani, care scrâșnesc din dinți? Cum se tratează cauza? Cauza se tratează la psiholog. Din moment ce tu te-ai obișnuit timp de ani să faci scrâșnești din dinți, va fi foarte greu să te dezobișnuiești și dintr-o dată zici, gata, nu mai scrâșnesc. Plus că o faci noaptea, inconștient. Nu ai cum să controlezi treaba asta. Aceea tratamentul e de lungă durată, unii recomandă chiar și yoga, tehnici de relaxare musculară, tehnici de relaxare a limbii. Sunt foarte multe chestii de făcut și sunt prea puține studii care să spună dacă sunt eficiente sau nu sunt eficiente. Ce se poate trata în schimb este consecința, adică mâncatul ăsta al dinților se poate trata la dentist prin folosirea unor gutiere de bruxism, adică un fel de nu știu cum să le zic, mouth guards din alea de care poartă boxerii. Niște chestii transparente care se mulează pe dinții voștri, le purtați noaptea și chiar dacă scrâșniți, nu se vor mai atinge dinții. Până la un punct când veți toci gutierele alea și se vor atinge din nou dinții. Moment în care trebuie să refaceți gutierele respective. Iar referitor la pacientul care a început să aibă dinții atât de subțiri încât dezvoltă o sensibilitate, atunci există niște tratamente foarte complexe din punct de vedere stomatologic care implică schimbarea înălțimii dimensiunii verticale de ocluzie. Dacă dinții au ajuns atât de mici și nu s-a format dentina aia terțiară, trebuie să făcute niște coroane, adică trebuie înălțată dimensiunea verticală de ocluzie. Dar sub nicio formă nu îi pui pacientului dintr-o dată în gură niște coroane cu 5 mm mai mari decât dinții pe care îi avea el în urma bruxismului, pentru că o să le spargă sau o să-l doară articulația. Trebuie făcută treaba asta treptat, cu coroane provizorii întâi, care să mărească treptat dimensiunea verticală de ocluzie și pacientul să ajungă la o ocluzie habituală. Gata! Vă mulțumesc frumos că ați urmărit acest clip. Îmi pare bine că am revenit. O să fiu din nou constant, zic eu. Și cum mă țin eu de obicei de promisiune așa, așteptați-vă la asta. Am multe cazuri pe care vreau să vi le arăt. Multe implanturi. O să vă pozez, o să vă arăt, o să vă explic niște cazuri mai complexe de implanturi și de-abia aștept. Vă mulțumesc frumos că m-ați urmărit. Aștept la comentarii răspunsul la întrebarea dacă aveți bruxism sau dacă știți oameni în familia, printre prietenii voștri care au bruxism, cum și l-au tratat. Descrieți-mi povestea, experiența voastră cu scrâșnitul ăsta din dinți. V-am pupat! Pe noi ne găsiți pe pagina de Facebook Dentistry Hub, Instagram Dentistry Hub, pe mine pe Instagram Cristi Nedelcu 23. Acolo sunt un pic mai activ decât pe Dentistry Hub. Pe noul nostru site, despre care o să vorbim în clipul următor. Chiar www.d-hub.ro. Acum o să vedeți toți membrii actualizați, studenți care ne-au ajutat, asistenta noastră cea nouă Irinuca, poze noi, descrieri noi, prețuri noi. Puteți face programare singur pe site. Până data viitoare, spălați-vă pe dinți. V-am pupat!